Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Numai puțin să las drujba și această scândură jos, pentru că vreau să vă întreb ceva foarte important. Așa din senin, în vreo dimineață, când ați mers să vizitați grădina de legume, v-ați trezit cu plantele găurite, perforate, ciuruite, bombardate ca și cum ar fi fost o piatră, un dezastru total? V-ați uitat totuși pe lângă ele, nu ați văzut nicio insectă, dar pagubele sunt din ce în ce mai mari pe zi ce trece? Ei, eu sunt sigur că ați întâmpinat această problemă unii dintre dumneavoastră, pentru că, așa cum v-am întrebat eu pe dumneavoastră, așa m-ați întrebat și voi, așa mi-ați trimis imagini și a spus ce se întâmplă, de unde vine această problemă. Ei bine, din punctul meu de vedere, 90%, 99% din cauze provin din partea melcilor, în special a melcilor fără cochilie, pentru că cei cu cochilie nu provoacă aceste daune și tocmai de aceea dumneavoastră nu-i vedeți, pentru că îi atacă în general noaptea. Noaptea fac aceste pagube și de aceea nu dați de ei în grădină și totuși plantele dumneavoastră sunt într-adevăr ciuruite. De aceasta m-am înarmat cu aceste unelte, pentru că astăzi vreau să vă prezint 3 metode bio, cele mai eficiente, prin care puteți combate acești melci fără cochilie, pentru a nu mai avea problemele respective în grădina dumneavoastră. Dar bonus, la finalul videoclipului o să prezint și metoda chimică prin care puteți să-i combateți, pentru cei care nu puteți să folosiți sau nu doriți să folosiți metode bio, dar trebuie să țineți cont că prin metoda chimică plantele vor absorbi substanțele acelea toxice care provin din tratamentul respectiv și s-ar putea ca dumneavoastră la rândul vostru să le ingerați. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba. După cum ați văzut, începem cu prima metodă. Niște scânduri. Cu cât sunt ele mai vechi, cu atât mai bine. Dacă mai sunt și de brad, e de asemenea cu atât mai bine, pentru că ele trebuie să rețină umiditate. Ce facem cu ele? Le punem într-o găleată cu apă, exact cum se vede și aici. Și le vom hidrata timp de 2 ore. Sau putem să le hidratăm toată ziua. Nu este nicio problemă. Ce facem cu ele? Haideți să vă arăt. Dar ca să înțelegeți mai bine, vreau să vă arăt ceva înainte. După cum ați observat la mine în grădină, pe jos mai sunt câțiva chituci de lemne, cum este acesta, cum sunt aceia de acolo, cum este acela și așa mai departe. Haideți să vedem ce se ascunde sub acest lemn. După cum vedeți, ia să vedem. În primul rând avem râme, un semn că pământul este foarte bun. Dar foarte important, ce avem noi aici? Iată. Uitați. Despre el este vorba. Aceștia sunt dăunătorii din grădina dumneavoastră. Limaxi, melcii fără cochile. Îi vedeți? Ia uitați. Îi vedeți? Le lăsăm înapoi aici ca să nu fie deranjați și haideți să vedem ce este cu această scândură. Ei bine, aceste scânduri le veți hidrata timp de 2 ore în fiecare zi, de preferabil după amiaza, pentru că atunci când soarele stă să apună, dumneavoastră veți lua aceste scânduri și le veți poziționa în grădină în diferite locuri. Și le puteți pune lângă dovlecei, unde aveți tomatele, oriunde în grădina dumneavoastră. Puteți să puneți cât de multe doriți. Iar tot ce vă rămâne de făcut este dimineața, mergeți, vă uitați sub scânduri, exact cum am făcut eu cu bușteanul, adunați de acolo limax și faceți ce considerați dumneavoastră de cuvință cu ei, hidratați din nou scândurile, le puneți seara, le verificați dimineața până decimați populația, pentru că dacă nu vor mai fi adulții care să depună ouăle, atunci nu veți mai avea limax și în grădină. Care este explicația? Căldura zilei. Pentru că, așa cum v-am spus, ei întotdeauna atacă noaptea. Ziua nu le vor plăcea să stea la soare, pentru că se vor deshidrata. Și tocmai de aceea ei se vor piti în pământ sau în locuri unde se ține umezeală și umbră. Iar dumneavoastră le creați aceste habitate naturale și ei se vor duce acolo, iar dumneavoastră îi veți putea culege. Și trecem la cea de-a doua metodă, la fel de eficientă, ba chiar aici nu este nevoie să vă duceți în fiecare dimineață. Pun pariu că toată lumea are saj menajer, nu?
de culoare neagră. De ce? Pentru că același lucru îl veți face cu acești saci, pe care nu mai este nevoie să-i umeziți și lăsați pur și simplu poziționați printre legumele dumneavoastră, exact cum fac eu aici, și puneți câte o bucată de pământ, ceva, ca să nu îl zboare vântul. Ce se va întâmpla aici? Același lucru ca în cazul scândurilor. Sub această folie, pământul va transpira, va crea umiditate și melcii se vor lipi de această folie. Dar care este problema? Ei, în timpul zilei această folie se va supraîncălzi, ceea ce va face ca melcii care vor fi poziționați pe partea inferioară să se deshidrateze, pur și simplu, iar atunci dumneavoastră nu veți mai fi nevoiți să mergeți și să ridicați aceste folii. Dacă dumneavoastră totuși doriți să faceți acest lucru, cu atât mai bine. Puteți folosi orice folie de culoare neagră. Și acum trecem la cea de-a treia metodă, una dintre cele mai eficiente de astea. O metodă simplă, dar foarte eficientă. Nu aveți nevoie decât de niște farfurioare. Bineînțeles că puteți folosi și un borcan pe care să-l îngropați în pământ, puteți folosi și peturi, dar aceste farfurioare sunt cele mai bune. Mai aveți nevoie de o bere, din care pun pariu că vă mai rămâne și dumneavoastră jumătate să consumați într-o zi din asta așa călduroasă, că nu știu unde să mai mă bag să mai mă pitesc de căldură. Pur și simplu puneți seara aceste farfurioare cu bere în ele pe suprafața solului, exact cum fac și eu aici. Și împărțiți aceste farfurioare unde doriți dumneavoastră pe toată suprafața grădinii. După care nu vă rămâne decât să adăugați puțină bere în ele. Vedeți? Foarte simplu. Care este explicația? Ei bine, dragilor, pentru melci, mirosul, aroma de malț este una irezistibilă, iar ei automat vor fi atrași în acea bere, fără să-și dea seama că este un lichid care le face rău și pur și simplu de acolo, din păcate, nu vor mai putea pleca. Și toți se vor strânge acolo, atât pentru acea aromă irezistibilă de malț, dar totodată și din cauza umidității, pentru că, așa cum am spus, ei vor căuta umiditate spre dimineața undeva unde să se pitească de razele soarelui. În cazul borcanelor, dacă folosiți borcane, le îngropați pur și simplu în pământ până la rasul pământului, puneți bere în ele și atunci veți prinde cu această ocazie nu numai melcii și coropieșnițele, dar pentru melci funcționează mai bine metoda farfurioarei. Ah, ce bine este! În sfârșit, puțină umbră. Foarte caldați, disconfort termic mare, dar nu asta este o problemă. Problema sunt melcii, pentru că despre ei vorbim azi. Și cam acestea sunt metodele bio pe care le puteți folosi foarte eficient, care se bazează pur și simplu pe decimarea populației și astfel dumneavoastră nu veți mai avea indivizi noi care să vă afecteze grădina. Mai există soluții bio. Mai există împrejmuirea grădinii dumneavoastră cu plasă din aceea antiumbrire prin care nu trec melcii. Mai sunt alte soluții cu cenușă și ouă, o soluție pe care am prezentat-o într-un alt videoclip de-al meu, dar pe care nu l-am făcut atât de detaliat. Și am observat că platforma YouTube, după la un an la altul, nu mai afișează pur și simplu videoclipul respectiv. Între noi sunt și oameni care, pe bună dreptate, nu știu să caute pe acolo, nu sunt mari profesioniști în IT, că nici eu nu sunt. Și astfel pe noi nu ne deranjează dacă reluăm anumite aspecte și le completăm mult mai bine și le explicăm mult mai bine. Deci acestea trei sunt metodele bio prin care 100% veți scăpa de melcii dumneavoastră din grădină. Iar acum să vorbim despre metoda chimică, o metodă din punctul meu de vedere care ar trebui lăsată deoparte. Se vor folosi moluscocide. Mergeți la orice farmacie fitosanitară și cereți moluscocide. Sunt niște granule pe care le puneți prin grădina dumneavoastră și pe care melcii vor veni și le vor consuma, pentru că au diferite arome, poate să aibă aromă și de malț cu mare bere. Iar aceste moluscocide tocmai pe asta se bazează, pe o paralizie a limaxilor, a melcilor, ca soarele să vină a doua zi și să-i deshidrateze, exact cum se întâmplă în cazul foliei, de exemplu, sau în cazul în care dumneavoastră ați lăsa un melc la soare. Este foarte simplu și din acest punct de vedere. Dumneavoastră alegeți dacă folosiți metodele bio sau metodele chimice, dar eu zic să le încercați și sunt 100% sigur că veți avea reușită. Iar în încheiere, vreau să mai menționez un lucru. Toate metodele bio trebuiesc testate și observat rezultatele. Dacă sunt rezultate bune, le puneți în practică. Dacă nu sunt rezultate bune, atunci mergeți pe vechile tehnici pe care le aveți. Pentru că
am avut referitor la un videoclip cu furnicile, mi-a spus cineva, nu funcționează metoda. Păi ați folosit-o? Da, am folosit-o. Când? Păi alaltă ieri am pus o travă a furnicilor și nu au dispărut furnicii, sau au dispărut puțin, au murit vreo câteva de acolo. Este foarte important și pe această cale sper ca persoana respectivă să vadă videoclipul. Este foarte important, cel puțin în cazul furnicilor, să acționăm un an de zile pentru a distruge toate reginile și toate coloniile. La fel este și în cazul melcilor. Punem 10 scânduri, 30 de folii și 6 borcane cu bere, azi omorâm din ei, dar dacă nu vom continua pe tot sezonul vegetativ, dar și la anul nu vom face același lucru, noi tot nu vom scăpa de melci. Decimăm populația, dar ei tot vor ataca. Soluțiile bio, cel puțin acestea două și cea în cazul melcilor, trebuie făcută tot timpul pentru a stârpi pur și simplu aceste creaturi. Sper că v-a fost de folos acest videoclip, sper că v-a încântat, testați, observați rezultatele, aștept în comentarii părerile dumneavoastră sau poate chiar și de la cei care ați testat aceste soluții, cât sunt de eficiente, eu le-am testat, sunt în regulă, așa că până la următorul videoclip eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul material. Mă duc să beau gura aia de bere care a mai rămas.